Tratando prima oară le un puștan în Migolan. Ce vrea să fac un bană, am plângeam, nu vrea să creadă. Ar tu iubeai prea mult viața asta de stradă. Când ai ieșit de prea mult schimbat. Ai fost acolo, ai văzut, acum știi ce-ai făcut. Îți aș drag de femeia ta să se combine. Ea nu poate să te uite, ține mult la tine. Și chiar dacă iubești un golan, o să te lase pentru tu cu banul în buzunar. Nu-i pentru, trei pentru a cântăm din nou. Eu de care noaptea o bună parte nu produce pentru. Mă întreb cum așa nu au venit de tot ori și mi-am dat tot și unul pentru bani. Trei pentru noi, vă cântăm din nou. Unul pentru bani, trei pentru noi. Și stil mafiot, fete de să freacă păr. E 2002, se procedează la fel, alla un alt nivel. Ca tu mi munțeană în România, fac tot posibil să evit pușcăria. Care un actor tăi sunt campion mondial. Mă află treabă după propriile chini, mai înalt de la șosea, să nu se vadă băieții. Și târfele care noaptea vând pâine la cost. O bună parte nu produce pentru comunitate. Mă întreb cum așa se protestați. Au venit de tot ori și ne-am dat tot. Pan cu pan, cu banii pe primul care prezint băieții care au dolari în buzunar.